babuști gigant, cormorani contra manechine, anularea campionatului mondial de pescuit la feeder și cine și unde poate pescui în carantină. Salutare tuturor! Sunt Claudiu Banu de la superpescar.ro și aceasta este doza de știri cu și fără solzi. O babușcă de 1,8 kg a fost prinsă chiar înainte de intrarea în carantină în Regatul Unit al Marii Britanii. Phil Sphinx este pescarul care a reușit capturarea acestui pește spectaculos în timp ce făcea o partidă de pescuit la crap la distanță. Ăsta da ghinion. Babușca a fost tentată de un pop-up de 10 mm și conform publicației Angler's Mail este cel mai mare pește din această specie prins în ultimii 4 ani. Știrea aceasta vine oarecum în completarea unor sfaturi și informații pe care le-am văzut în mod frecvent date în UK, și anume pentru pescuitul de babușcă mare pe lacurile unde se pescuiește în mod frecvent la crab. Ei recomandă un pescuit pe patenadă la distanță mare de maluri. Nu știu ca acest comportament să se regăsească la noi, nu știu unde am putea găsi babuști atât de mari, dar dacă știți, lăsați-mi un comentariu mai jos. Campionatul mondial de feeder 2020 a fost anulat. De vină este evident pandemia. Federația franceză de pescuit sportiv a exclus amânarea sau reprogramarea pentru o dată ulterioară în 2020 a acestei competiții, ceea ce înseamnă că în acest an vom fi văduviți de un campionat mondial de pescuit la feeder. Singurele variante vehiculate rămân amânarea calendarului 2020 pentru 2021 sau organizarea unei ediții extraordinare în 2021 care să acopere practic și evenimentele anulate din 2020. Nu vă grăbiți, ce se poate? Un moment. Am știut eu de ce nu m-am calificat. Cum ți-a spus dumitale directorul că ești cel mai indicat să pleci? Numai că înainte de a spune părerea, trebuie să te pricepi. O altă știre din Anglia face referire la o soluție amuzantă și, dacă mă întrebați pe mine, prea puțin aplicabilă, o soluție găsită de un proprietar de lacuri pentru a speria cormoranii. El a ales să folosească nimic altceva decât manechine, cele pe care le vedem în vitrine, pe care le-a pus pe post de sperietori în locurile unde cormoranii veneau să-și facă cuibul. Părerea mea este că așa ceva nu funcționează. Nu știu despre voi, dar eu pățesc în mod frecvent să mă simt ca un manechin nemișcat pe malul apei, iar cormoranii nu s-au sinchisit deloc de acest lucru. Dar, dacă vrea cineva să încerce, nu m-ar deranja să primesc un salariu pentru asta. Auzi? Știu că ai să mă crezi bolnav de curios, dar cât ți-a aprobat? Cât să aprobă în cazurile astea? Zilele trecute au sosit și lămuririle cu privire la activitatea de pescuit recreativ sau sportiv în timp de pandemie. La întrebarea pot merge la pescuit, Departamentul pentru Situații de Urgență a răspuns că în cazul pescuitului sportiv, chiar dacă acest tip de activitate se practică în general în mod independent și nu în grup, nu este prevăzută ca o deplasare cu caracter justificat legată de activitatea fizică individuală. Pot exista situații când locul de pescuit se află în proximitatea locuinței, de exemplu locuința se află pe malul unui lac, situație în care se poate îndeplini cerința prevăzută de articolul 1 litera E din Ordonanța Militară numărul 3, respectiv sunt permise deplasările scurte în apropierea locuinței pentru activitate fizică individuală. Pedepsa acasă, la domiciliu. Dacă vorbim despre fapte... Cum ajută pe mine, domnișoară? Așadar, cei care au locuința pe malul unei ape se pot duce la pescuit liniștiți, în timp ce toți ceilalți, noi, care nu avem locuința pe malul unei ape, putem să ne uităm pe geam la cormoranii care vânează babuști imense. Asta e tot. Aici se încheie doza de știri cu sau fără solzi. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Pa, pa!